Care sunt în momentul de față, nu știu, cele mai mari nelămuriri, chestii pe care să le mai lămurim acum sau să le prezentăm înainte să începeți să lucrați următoarele 2 ore? Orice fel de subiect, mi se pare, asta mi se pare că e complet străin și mi se pare că aș vrea să știu chestia, mi se pare că dacă acum nu o știu, nu prea când să o mai înțeleg bine, spuneți-mi acum. Bun, dacă nu este cazul, începeți, vă rog, să lucrați. Eu o să tot trec pe la fiecare dintre voi să văd ce faceți prin TMUX și ține legătura atunci. Mă mai auziți? Că eu am o problemă cu... Da, te auzim. Dar stai că cred că te auzi. s-a bușit sistemul de la distanță. Stați un pic, am luat-o pe... S-a stricat ceva. A crăpat tot. Adică la mine nu mai merge web-ul. Da, stai că nu mai merge nimic. Stai un pic, dacă pot să repar aici ceva. O clipă. Mama mia. Trebuie să ce s-a bușit. Ori a picat sistemul, ori s-a dus ceva în data center. O clipă. Probabil sunt ceva pene de curent. Da, problema este că... Uite că SSH-ul văd că merge. Ia să vedem. Și-a revenit, dar au picat toate sesiunile. Da, și-a revenit, dar cred că a fost cumva oprit ceva, să puțin. Uptime. Da, a avut o pană de curent. Vezi că când ai comanda uptime, cum am dat eu acum, îți spune cât timp este up. Totul s-a închis. Deci s-a închis terminale, s-a închis, nu mai avem nimica. Trebuie să facem acum cu toții, să intru și eu pe sistemul ăsta, trebuie să ne refacem sesiunile de TMUX, că le-am pierdut. Deci dacă dăm comanda TMUX, nu mai există nimic. Trebuie dați comanda TMUX new-session-s numele vostru. O să fac și o sesiune pentru mine, eu o să fac pentru mine așa. Faceți și voi o sesiune ca să o aveți făcută, ca să pot să intru pe la fiecare. Care era parola? Nu era Energy plus... Nu, Linux plus Energy ampersand. O mai pun o dată pe chat. Linux plus Energy ampersand. Hai zi-ne o dată, te rog, și hostul, că mie putiu a murit de tot. Hostul este, deci tu întrebi pentru putii, da? Da. Trebuie să fie thalesarondvmx.cs.pu.ro. O clipă, stai puțin. Gata. L-am scris pe chat. thalesarondvmx.cs.pu.ro. Pentru web trebuie doar Thales. Poate vă creați aici o sesiune folosind TMUX new-session spațiu-s numele sesiunii voastre. Deci Bogdan și-a făcut, Alex și-a făcut, Andrei a făcut, Bogdan Căinaru, Daniel, Mihaela, Teo are, Vlad, Cristi a făcut sesiune. Daniel, vezi că tu ai făcut și te-ai detașat de la ea. Te poți detașa acolo. Am ca să văd dacă mă pot detașa, dacă mai aduc aminte. Da, e în regulă. Bun, atunci, haideți să începem. Este o arhivă în care găsim acel Linux Advanced. Dar nu, e în folderul tău. Deci toată lumea, în folderul fiecăruia, aveți directorul numit Linux Advanced pentru avansați și aveți directorul 01-fs pentru începători. Toți aveți în folderul vostru chestia. Dacă nu-l aveți, spuneți. Dar să aveți toți acolo chestia asta.
Încă o dată, orice fel de mic lucru care nu este clar, întrebați-mă. Nu stați mai mult de jumătate de minut încercând să contribuiți undeva unde poate nu vă prindeți. Poate nu e clar, poate am făcut ceva, se pot întâmpla o grămadă de greșeli, uităm ceva, nu e niciun fel de problemă, întrebați. Care era, te rog, linkul acela pentru... Pentru începători sau pentru avansați? Amândouă, te rog, dacă vrei să le pui. Sunt pe chat, nu le vezi pe chat? Spune acolo, apoi parcurgeți. La 10:45 le-am aflat. Da, intrați, începători, ok, bine, mersi. Le vezi? Că poate nu s-a decupat ceva. Le vezi? E în regulă? Da. Ok, perfect. Dar cum a apărut directorul acesta Linux Advanced? Că știu că data L-am făcut eu. L-am dat doar Linux Fundamentals de pe undeva de pe... Vreți să cum să le-am făcut? Uite cum l-am făcut. Deci am făcut următoarea chestie. Nu mai am istorie. Da. L-am făcut eu, de pur și simplu am făcut un for și am trecut la fiecare și l-am clonat. Foarte tare. Mulțumim! Am și eu o problemă, nu mai îmi găsește niciuna din sesiuni. Păi da, trebuie să o creezi, a dispărut. Deci dă-i comanda tmux, cum apare pe ecran la mine, tmux spațiu new session, spațiu minus s, spațiu numele sesiunii, ca să o recreezi. S-a dat restart la sistem și să dă restart totul se pierde, toate procesele pornite s-au dus. A fost o pană de curent ceva, probabil de la ploaia asta, a venit generator, cine știe. Da. Încă e bine să lucrați în sesiunea aia ca să fiți pe tmux, ca dacă aveți orice fel de problemă să poți să... Nu dacă aveți, când ați avea orice fel de problemă să poți să intru să mergem mai departe. Eu mai am o întrebare. Știu că pentru navigarea în sistemul de fișiere exista un utilitar numit Midnight Commander. Da. Îl recomanzi, nu recomanzi? Eu nu-l folosesc. Dacă vrei poți să-l instalezi, dacă ți-e mai ușor să-l folosești. Mi se pare un utilitar destul de ok. Eu sunt foarte acomodat cu a folosi globing și câp și mv, dar am văzut că pentru mulți oameni faptul că ai vederea aia în două părți și deci într-o parte și în alta aia ajută. Am văzut oameni care inclusiv pe Windows folosesc Total Commander și în într-o parte sau alta. Eu într-o timp am mers pe să folosesc un Commander de ăsta cu ortodox cu două view-uri, dar pur și simplu nu s-a lipit de mine. Când selectez pe acolo, mă duc între ele, trebuie să dau alte comenzi, nu știu, e dazântor, nu s-a pupat cu mine. Dar știu oameni care îl folosești, li se pare ok. Deci am eu o problemă cu el este că are alte combinații de taste pe el, adică trebuie să știi, nu știu, are F2, F5, de ce prefer să dau CP sau ceva, știu unde e intrarea, unde e ieșirea, mă acomodez mult cu chestia asta. Dar e o chestie mi se pare mai mult o chestie de gust, deci nu văd ca, adică cred că sunt oameni care pot să fie proficient și în MK și în afara MK-ului. Hai că fac o tură pe la fiecare, să vedem cum stați. Ok. Bogdan Crăciunica să intri în folderul Basics, acolo să lucrezi.
Așa, Dragoș, intră la tine în director, deci de cât de Dragoș, cu D mare. Da, de Enter, dă-i LS. Și acum intră în 01FS, acolo trebuie să mergi. Du-te în 01FS. Fără slash. E fără slash, că e în default de dai cu tab, dai 0 tab. Enter. Și acum LS. Și du-te în folderul Basics. CD Basics. Ignorați, deci la începător ignorați linia de acolo cu USO ceva, aia ignorați-o. Da? Și acum dă-i LS aici. Aici trebuie să lucrezi tu. Da? Acum aici poți să urmezi indicațiile. La începător ignorați acea primă linie, că aia este o chestie care nu mai este valabilă. Voi trebuie să fiți în folderul 01FS Basics din home-ul vostru și aici puteți să faceți acum ce vă zice acolo. Da? E bine ce face și Bogdan Crăciun, că totul este în regulă. Alex. Ok. Andreea. Perfect. Bogdan Căinaru. Da. Bogdan D. Cosmina. Cosmina intră în folderul Basics, acolo trebuie să lucrezi. Ai dat înapoi. Ok, în regulă. Da. Scuze. Da, sunt în altă. E în regulă. Alta. Deci, Cristi, vezi, dacă vrei să faci în Linux Advanced, trebuie să intri în 07 Scripting. Dacă vrei să faci pentru începători, ești în 01FS în Basics. Nu, m-am uitat peste cursurile de începători și nu... Sincer, zic că le stăpânesc și atunci nu aș vrea să trec prin ele. Mă uitam acum pe ce e la Advanced și să văd dacă mă depășește sau nu. Așa. Daniel e în regulă. Mihaela. Așa. Vio, Anina, am spus că te uiți în 00 Basics. Vezi că folderul ăla 00 Basics e din 07 Scripting. Ăla e partea de Advanced. Ăla e o chestie pentru dacă te uiți cumva la începutul acelei pagini. Partea de task-uri începe de la 02, deci tocmai este un folder cumva de test. Folderul esențial este ăsta, de aici se începe partea de task-uri. La 00 Basics e cumva partea de încercare, văzut cum arată lucrurile, aia e doar pentru tutorialul de deasupra, pe care puteți să-l consultați voi eventual după. Recomandarea mea este să porniți cu task-urile și apoi să vedeți voi eventual mai sus în pagina aia dacă sunt chestii. Altfel, recomandarea intri în 02 one-liner și te apuci de acolo și vezi cum arată. Scuze, tu cât să eu? Iartă-mă că te-am pus un BD acolo. Așa. Dacă cei de la începător, dacă se vede că chestia sunt cumva prea terne, puteți după aceea, mai pun aici niște linkuri. Există nivelul următor cumva, deci dacă ălea de la base prea terne, aveți acest următor nivel care se cheamă Need to Know. Și mai este încă un nivel aici. Deci sunt tot felul de niveluri de exerciții. Dacă vi se par unele că sunt prea terne, le puteți lua pe astea alte două linkuri. Sau la fel, ăstea sunt și mai... Ăsta e al patrulea nivel. Deci pentru începători aveți 4 linkuri, ăla trimis acolo, după aia al doilea, al treilea și al patrulea. Dacă vi se pare că ăstea sunt prea simple pentru mine, știu cum se descurcă, mergeți în următorul. Ți se pare că și prea simple, mergi în următorul. Deci cumva sunt 4 niveluri. Și te poți juca destul de mult cu ele, depinde de unde te încadrezi tu.
și pentru fiecare nivel aveți în folderul 01 FS tot felul de subdirectoare. Deci aveți, unde eram? Aveți directorul Basics, aveți Need to Know, Nice to Know, Get a Life, exact cum sunt puse ele acolo în numele paginilor. Cum vă simțiți mai confortabil, faceți-le pe acelea. Ori mai simple, ori mai complicate, uitați pe stele, cum vi se pare vouă. Judecați voi. Și încă o dată, orice chestie micuță întrebați. V-ați lovit de ceva, nu v-a ieșit, întrebați. Orice chestie întrebați. Nu vă stresați cu nimic. Întrebați orice. Unde e acel students.txt, Răzvan? Tu acum te uiți la care? La ce te uiți? La ce... Advanced, scuze. La ce anume? Dar dăm la ce secțiune din Advanced? Eu l-am găsit, este în 07 Scripting, 00 Basics. Dar nu că dar la ce secțiune vă uitați voi? Care se uitați la secțiunea... Deci, vă uitați la chestia cu... Ați dat click pe linkul meu cu tasks sau ați scrollat în sus? În jos am dat. Deci, am luat-o de sus în jos. Da, deci stai puțin. Eu am dat aici un link. Uitați la mine pe ecran, vă rog, pe ăsta. Merge la tasks. Și aici spune Access the 07 Scripting și după aia Enter the 02 One-Liners subfolder. Cum ați ajuns voi la Students? Aia mă interesează. Am dat în sus. În sus sau în jos? Asta, în sus? Cred că am scrollat maxim sus, am dat, da. Păi da, nu da maxim sus. Asta e că nu... Deci, am pus cu ok, bun, gata. Am pus cu de aici începe. Deci toată lumea începe de aici. Dacă aveți nevoie, sunt niște indicații mai sus. Și adevăr astea vă spun acolo că, băi, de exemplu, ăstea sunt pentru, dacă sunt în basic, dar ăstea sunt un fel de tutorial. Dacă vrei adevăr să faci tutorialul, da, dacă vrei să faci asta, poți să faci asta aici, e ok. Sunt în 00 basic, cum a zis, cred că Bogdan sau Daniel, cine a zis, cred că Daniel, da? Dar recomandarea mea a fost să începeți cu task-urile direct de aici și unde este nevoie, mai scrollați voi în sus pe tutorial. Dacă, de exemplu, tu vrei, că e și varianta asta, să începi cu tutorial, să ieși tu pe acești pași, poți începe de aici să lucrezi cu ei și există și varianta asta. Deci dacă vrei, poți face așa ceva. Și suportul este într-adevăr în subfolderul 00 Basics din Linux Advanced. Dacă dai aici Linux Advanced, în 07 Scripting, 00 Basics, aici sunt fișiere. Aș avea o întrebare. Ia zi.
Deci noi acum, după această pregătire, să zic așa, am rămâne cu videourile și cu ce am discutat până acum. Da. Dar dat fiind contextul, noi acum fiind pe acest Linux Advanced pe partea de scripting, am putea avea aceste materiale? Păi da, ele sunt publice. Sunt publice, adică putem să le luăm oricum. Oricând, oriunde, fără problemă. Da, deci, eu sunt ăsta care tot ce este selecție e publică, n-am nicio problemă. Materialele astea sunt publice. Nu numai că sunt publice, dar cred că am pus și la începutul lor, de exemplu, și la Linux Advanced și la Linux Basics. Cred că am pus undeva că sunt, unde, pe wiki. Am văzut în README mai jos public. Sunt CC by SEA, deci că le poți folosi, de poți inclusiv tu, dacă vrei, vinde, folosi pentru alte traininguri, este ok, n-am problemă cu asta. Deci materialele rămân disponibile pentru oricând. Sunt pentru voi și pentru oricine este interesat. Share the love. Mersi. Andreea, tu văd că ai ajuns în Linux Fundamentals, că auzi ceva anume acolo? Nu, mă uitam un pic prin documentul tău cu exerciții și am rămas acolo așa. O să mă întorc. Cred că la... Dacă ai vreo problemă să-mi zici, că acolo ai luat niște chestii cu PNG și am spus dacă mergi în altă parte, dacă vrei să faci chestii începători, ai link-urile pe chat. Da. Păi asta mă uitam, să văd ce exerciții sunt acolo și eventual... Păi, ele sunt în 01FS, atenție mare, ele sunt, uite pe chat, deci sunt în folderul este 01FS. Da, ce de 01FS. Și acolo intri în Basics, de exemplu. Nu, need to know. Sau need to know, da, de exemplu, dacă nu e need to know, așa e. Și acolo ele sunt un pic mai avansate, te poți uita pe acolo, da. Okay. Ai suportul pentru ele. Da.
La mine a murit iar Puti. Și sesiunea de pe net. A murit Și la mine a web-ul. murit. Aoleu, o fi iarăși vreun stat. Să ne uităm puțin, ia. Aoleu. Da, că chiar a picat curentul, scuze. Da. Neplăcut. Din fericire. Bă, ce păcat, și eu terminase, nu mai pot să-ți mai arăt. Eram acum, aveam 10 aproape. Dar trebuie să vedem, din păcate, partea bună e că după ce se repornește sistemul de fișiere, deci toate fișierele de au rămas create, tot ce ați făcut e ok, n-a murit, doar că din nou trebuie refăcute sesiunile de TMUX. De acum încolo să știu când planific un training să mă uit înainte pe prognoză de vreme sau să fac un server ăsta undeva pe la Amazon, ceva ca să știu că nu o să întâlnim nimic cu conexiunea și cu serverele. Stai să dacă să mai stăm un pic, dacă nu pot să fac un fallback rapid la un alt server. Ia să vedem, ăla mai e în viață. Da, ăla e în viață. Dar văd că și-a revenit și... Gata, și-a revenit. Dar încă o dată trebuie să dați, o să stai că vin și o să revin și eu pe consolă și trebuie să faceți din nou acel TMUX New Session, că iarăși s-a dus pe copcă. Ia, TMUX LS. Da, e totul mort. Deci din nou TMUX New -Session -S numele sesiunii voastre. Și după aia iarăși intrați în folderul vostru și intrați în director. Încă o dată, ce ați făcut nu s-a pierdut, totul este acolo, dar a picat iar și... Ia, chiar a picat, ia, uptime. Da, la fel, s-a resetat. Da, o prostie. Băi, a picat iar? Nu. Doar merge greu. Ba, cred că a picat iar. Nu, e ok, e ok. A avut un hook. În regulă, a avut doar un sughiț. Cristi, Daniel, Raul. Eu am făcut și o sesiune Razvan și o sesiune Razvat, ca să fie bine. Hai să schimb una. Cele mai multe greșeli se întâmplă din greșeli de scriere. Nu aici Razvad. Ce mă? Razvdad. Da, nu mai nimeream. Vlad, vezi că tu ești detașat de la sesiune. M-am conectat acum. Merge un pic greu, dar merge. Da, cred că e ceva de la rețea.
Citesc instrucțiunile, să știi. Am văzut că intrase la mine. Am pus și PNG-ul, am făcut și PDF-urile, sunt mai jos. Păi e cu extensia PDF, dar e tot PNG. Vezi? Deci el se cheamă cu PDF, dar trebuie să fie de format PNG, trebuie să fie chiar formatul PDF. Trebuie să găsești opțiunea pentru Inkscape, care într-adevăr să te extragă PDF. Despre asta e vorba. Tu ai făcut, ai făcut aceeași comandă, doar ai schimbat numele, dar el tot PNG. Ai o opțiune pentru Inkscape care să te exporte PDF. Ok, hai mă uit. Mersi. Vlad, care e faza cu Classify? Cum ai ajuns să te uiți la chestia cu Classify? Am văzut pe acolo, era undeva într-un hint, un Classify. Ok. Să dăm Da, și eu tot acolo mă uitam acum. Stai puțin la 0, la Basics? Da. Da. Classify. Stai puțin. Zice să afișăm tipul directoarelor, ce era hint minus classify sau ceva de genul. Cu afișarea unui semnificativ de fișier. Păi cred că e ceva în LS, este man LS classify. Uite-l. Da? Deci e vorba de man LS classify. De aia era hintul la acolo. Este să cauți șirul classify în manul LS-ului. Ok. Da? Încă o dată, dacă vă luați ceva de un minut, spuneți-mi, da? Deci era vorba de opțiune de classify din manul LS-ului. Scuze, stai să gata. Mai poți spune o dată cum căutai în interiorul man după un keyword? Da, caută de cu slash și de cuvântul. Și ok, mersi. Cum verificai, Răzvan, dacă mi-a făcut bine PDF-urile? File. Dai comanda file pe fișierul PDF. Și dacă spune că e PDF, e în regulă. Da, eu am încercat și partea aceea cu Identify și îmi dă eroare. Păi Identify merge doar pentru fișiere imagine. Da, ok. E bine, Cristi. Ai PDF document version tăriță. Aia cu Identify îți spune tipul de imagine, dacă e fișier imagine, că ăla îți confirmă că e PNG, GIF, JPEG sau bitmap sau orice altceva. Ok. Mulțumesc. Dacă vrei să vezi suplimentar informații despre PDF, comanda se cheamă PDF Info. Deci Identify este pentru imagini, PDF Info e pentru PDF, dacă vrei mai multe detalii despre fișierul PDF respectiv.
Poți să intri un pic la mine, Bogdan Crinaru? Mă uit, vin acum. Așa, ia zi. Ok, deci am încercat comanda de ls-f pentru classify și nu pare că le-a clasificat, adică e același lucru ca aici. Uite la diferența între cele două. Deci asta este fără minus F, asta e cu minus F. Vezi diferența de afișare? Ok. A apărut un slash la directoare și un steluță la directoare, la fișierele executabile. Ok. Da? Dacă, de exemplu, am făcut, ăsta că doar cu un exemplu, dacă făceam un link simbolic, spune de la random, îi spuneam link, nu, ln. Așa. Acum ar fi apărut și un... Bă, ce? Stai puțin. Nu, intrăm în toddler. Ce de toddler, așa. Dacă făceam aici un link de la random, îi spuneam link. Dacă dai un ls-f, îți apare și un arond la link-uri. Deci mai sunt și alte fișiere care au tot felul de chestii, da? Ok, acum am înțeles ce... Hai să întorci de unde plecase, erai în... Da, nu, poți să lași aici, nu-i bai. Cum vrei tu, te descurci. Bine, mersi. Răzvane, poți spune câteva cuvinte despre link-uri? Că tot s-a amintit de ele. Da. Hai să fac aici un scurt demo despre delegat de link-uri, că e o chestie bine de avut în vedere. Ce se întâmplă este că link-urile sunt ca un fel de shortcut și uzual este nevoie să ai o intrare în mai multe locuri. Să vă arăt un exemplu. Eu, de exemplu, ăsta este sistemul meu. Eu în sistemul meu nu mai am pe ăsta, să un pic, ba da, am aici. Eu am niște linkuri, de exemplu, Calibre Library, e un link, de aici apare cu roșu că este un link mort, care merge pe Media Răzvan FA32. Aici am ținut eu bibliotecile mele de cărți. Numai că ăsta este un hard disk și ăsta devine link valabil doar în momentul în care am hard disk-ul în fi pe USB. De asemenea, în Dropbox-ul nu mai e... Nu prea mai am link-uri pe aici, interesant. De obicei mai aveam link-uri care... Link-urile sunt bune să mai am așa referințe, știu că îl pun într-un singur loc și acolo merge... De acolo ajung foarte ușor. Să nu mai scriu care lungă, echivalentul unui shortcut. Și acum cum faci un link? Link-ul se face folosind comanda ln. Dai comanda ln cu minus S de la symbolic link și, de exemplu, să spunem că eu vreau să fie mai accesibil. Eu, de exemplu, acum în training, în projects, training, Linux Fundamental, Linux Advanced, să spunem, .git, acel 07 scripting vreau să mai accesibil. Și pun aici să spunem this session. Când fac chestia asta, ca să fie mie totul foarte, foarte accesibil, am creat un link numit this session la directorul Projects, Trainings, Linux Advanced 07 scripting. Și acum dacă mă uit aici, apare într-adevăr acest link numit this session și dacă dau ls-d, văd că într-adevăr this session merge către acel folder. Și dacă eu dau cd this session, sunt cumva în home Răzvan this session, dar de fapt prin symbolic link am ajuns la Projects, Trainings, Linux Advanced, .git 07 scripting. Și sunt aici. Și așa se face cu link-urile. Link-urile apoi sunt ca orice alt fișier, dacă dau rm, this session dispare link-ul. Deci link este ca un fel de fișier, numai că atunci când îl folosești, intri în destinație. Și un link din genul ăsta, un link simbolic, poate fi aplicat și pe fișiere și pe directoare. Și când dai comanda ls-l, apare aici în stânga acest l, care spune că această intrare este un link. Dacă apare un d, intrarea e un director. Dacă apare un minus, intrarea este un fișier obișnuit. Astea sunt link-urile. Link-urile le găsiți pe parcursul sistemului, tot felul de instalări, de exemplu, le pun acolo.
un exemplu util este, dacă veți da exemplu USR bin CC, ăsta este compilatorul de C. Și CC-ul pointează către un alt link care se cheamă Ethical Alternatives CC. Și dacă ne uităm și la ăsta după aia face alte nebunii. CC. Care și ăsta este un symbolic link, care ăsta pointează la USR bin GCC, care și ăsta este un symbolic link care merge la GCC7. Deci și ăsta care e iarăși un symbolic link care merge în final la x86 minus Linux minus GCC. Ăsta cred că mai este link. Cred că acum chiar se termină. Da, ăsta se termină, nu mai este link. Astea sunt utile, aceste linkuri, când le ai așa puse, ca în cazul în care ai mai multe versiuni de software, ăsta este un use case al linkurilor, să ai un singur nume și după aia să-i spui tu, bă, vreau acolo sau vreau acolo sau vreau acolo, ca să facă el diferența între care să fie compilatorul folosit pentru noi. Ăsta este un alt use case pentru linkuri. Altfel, linkurile se creează folosind comanda asta, ln-s, îi spui sursa și destinația, pot să fie directoare, pot să fie fișiere, pot să fie alte linkuri și se șterg folosind râm. Daniel, întrebări? Da. Symbolic link și hard link sunt diferite? Da, sunt diferite. N-aș vrea să intru în chestia asta, că e o chestie destul de subtile și înțelegerea lor necesită niște noțiuni un pic mai avansate pe care n-aș vrea să le complic acum. Ca să sumarizăm un pic, hard link-urile se pot crea doar pe fișiere, nu și pe directoare. Iar recomandarea mea este, pentru început, folosiți aproape exclusiv symbolic link-uri. Există și niște aturi pentru hard link-uri, eu le mai folosesc, dar pentru ce aveți voi nevoie în mare parte din use case-uri, symbolic link-urile vă ajută și n-au niciun fel de downside. Deci o să-și facă treaba aproape mereu, recomand să le folosiți pe astea. Pentru hard link-uri e nevoie, ca să avem o înțelegere mai ca lumea, de niște noțiuni care țin de sistemul de fișiere și n-aș vrea să intru în detalii care după aia rămân blurate, că sunt niște tehnicalități care sunt mai greu de prins. Ok, mulțumesc. Deci, deocamdată țineți-o pe symbolic link-uri și lână cu minus S. Bogdan Crăciunica, need to know este nivelul 2. Adică nivelul 1 este basics, need to este 2, nice to know este 3 și get a life este 4.
Avem cumva vreo comandă să aflăm path-ul întreg al unui fișier? Stai să mă gândesc. Adică tu îi dai cale relativă și vrei să dai cale absolută, nu? Da, să zicem că vreau să aflu calea absolută a unui fișier din directorul meu curent. Mă rog, fără să-i dau cu pwd, să concatenez. O comandă directă. Da, stai să mă gândesc dacă base name face treaba asta, un pic. Base name cred că e invers. Da, strict directory. Dir name, read link, man dir name. Read link. Canonical file names. Read link Costi. Read link minus F Costi. Da, read link minus F. Dă-i read link spațiu minus F pe acel fișier. Ia vezi, merge? Stai un pic că mi s-a blocat ceva. Da, am rămas și eu blocat în V. Oh. Dă-i Ctrl Q. Apasă pe Ctrl Q. Nimic. Cu cine vorbesc? Gata, am mers, e ok. Da, deci ce s-a întâmplat? Ai dat Ctrl S. Ctrl S-ul nu e comandă de salvat în VI, e o comandă care ajunge direct la terminal. În timp că ajunge la VI sau la shell și aia ce face îți suspendă terminalul. Și ca să-l desuspenzi, dai Ctrl Q. Mersi. A mers chestia cu read link minus F? Da, merge, ok. Ok, perfect. Mă scoți și pe mine, te rog, de aici. La mine, la Cosmina. Da, ce s-a întâmplat? Repete puțin. Vreau să cresc cu un touch, un text în fine și am zis că dacă dau punct, mi-l pune în ăla, dar acum nu mai știu cum mai ies. Ok. Ce ai făcut acum? Ai cerut ce apare la standard input până la standard output, da? Trebuie să închizi cat-ul. Ai două de a închide cat-ul. Ori închizi standard input-ul pentru cat folosind Ctrl-D, ori închizi comanda folosind Ctrl-C. Ok. Alege ce variantă vrei tu. Ctrl-D. Gata. Deci Ctrl-D-ul îți închide comanda. Ctrl-D înseamnă end of file, Ctrl-C înseamnă anularea comenzii. Mersi.
Andreea, ce cauți prin manual la grep? Poate te pot ajuta. Eram la exercițiul acela cu... Stai un pic. Să găsesc studenții care sunt în grupa 315C și care au prima notă nouă din 3 coloane și mă cam bate partea de regex. Da, aici ai două variante. Ce recomand eu să faci este să te uiți în sus, în sesiune. Acolo ai undeva un capitol numit Regular Expressions. Deci dacă scrollezi în sus, există undeva o chestie care se cheamă Regular Expressions and grep. Scrollează în sus în pagina de wiki. Și începe cu in this session folder there is a file name in the session student.txt și intră în 00 basics. Știi acolo că acolo te va lămuri cumva cum se folosește grepul, cum arată expresiile regulate și o să vadă acolo inclusiv cum o să dea niște hinturi de cum se folosesc expresiile regulate. E tot de tutorial. Și asta te va lămuri cu chestia asta. Îți va spune cum arată, să spunem, principiile și construcții cele mai relevante pe regular expression. Ok, unde era acel 00 Basics? În Linux Fundamentals? În Linux Advanced. Nu, Linux Advanced. În Linux Advanced. În ce de Linux Advanced, în 07, cum se cheamă, scripting, în loc să fie 04 regex, scrii 00 Basics. Advanced, 07 scripting, 00 Basics. Ăla. Și aici ai Students CSV. Și urmărește indicațiile de acolo. Raul, la fel, dacă se pare că la curent este mai complicat, poți să, din nou, la fel, scrollezi în sus și parcurge secțiunea numită Regular Expressions and grep din pagina de wiki, că îți explică destul de bine cum funcționează grepul, care sunt cele mai frecvente și răspândite construcții de folosire grep și regex-uri. Răzvan? Da, spune-mi. Am și o problemă la Need to Know, capitolul 3. Da. Așa, ia zi, care e problema? Avem aici 3B, zice să copiez din... 3 compile în makefile, da, așa. Așa, să-l copiez în directorul curent. Da. Și apoi să compilez makefile. Și n-am mers nici cu make, nici cu make. Da, știu, dar nu trebuie să... Stai puțin. Hai să intru și să mate anunțul de la asta cu Need to Know, imediat. Deci e vorba de... 3B. 3B, nu? Imediat. 3B. Da. Așa. Păi, nu. Ideea este următoarea. Tu trebuie să fii în Need to Know, da? În folderul ăla. Și ești aici. Deci totul este bine. Da. Și după aia spune... Să copiez directorul makefile în folderul curent. Stai un pic să spre ce... Da. Care e ideea aici? Nu este clar. Deci atenție, dacă am dat 3B, dar nu este clar, din păcate. Stai să editez un pic ca să clarific anunțul ăsta. Stai să le editez o clipă.
Răzvan? O clipă, te rog. Lasă-mă, te rog, Andrei, un minut ca să rezolv asta cu Bogdan. Într-un minut. Așa. Bogdan Căciunica, dă un refresh, te rog, la pagina aia și am refăcut, să te uiți puțin și peste 3A, că am pus acolo să ștergi, să fie șters executabilul și apoi am schimbat enunțul pentru 3B. Ok, bine, mă uit și dacă nu mă prinde anunț din nou. Da, sigur, te rog. Așa, imediat, Andreea, vine acum să clarificăm. Nu, Așa, voiam să te întreb dacă e posibil să ne lași acces la mașina asta și peste weekend. Da, nu. Mașina asta veți avea acces pentru următoarele luni de zile, stați liniștiți. Super, ok. Deci, toate resursele rămân accesibile, contul rămâne creat, nu vă îngrijorați de nimic. Deci, resursele, filmările, sistemul și wiki-ul, totul este disponibil. E totul pentru voi, nu vă stresați cu nimic, că vor fi accesibil. Dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva și nu știu, pică curent, nu să-mi spuneți și mie, dacă mă uit eu din când în când. Ok, da. Este accesibil. Uite acum. Era ce știți de la Andreea.
Răzvan? Cristi, aici am și eu o întrebare. Ne mai arăți ceva după treaba asta sau? Ce anume? După ce terminăm cu toată treaba asta, vrei să ne mai arăți ceva sau că eu aș vrea să ies, că am puțină treabă? Nu mai e nimic, o să fie doar chestii de finalizare. Propunerea mea este să mai, bine, acum că trebuie să pleci în regulă, propunerea mea este să mai stăm un sfert de oră, ca să, adică să mai am acum o pauză, să mai stăm un sfert de oră până la 12:30 și după aia o să fac un fel de, să spunem, ending speech, whatever, ceva cam 10 minute și după aia o să închem cam pe la 12:40-12:45. Ok. Așa? Nu, că dacă trebuie să plece în regulă, dar zic că asta ar fi. Ok. Bun. Deci mai stăm acum, să zicem, 15 minute, mai lucrăm, mai pică pe la fiecare, acum făceam o trecere prin tâmuxuri și după aia fac un fel de chestii, doar de finalizare, o să vreau să pun pe whiteboard câteva chestii care să rămână după aia și filmate și apoi o să încheiem. Răzvan, am o întrebare pentru Ia zi. Ce 13 foldere și în fiecare foldere alte subfoldere și după aceea Așa. fiecare folder. Există vreo variantă mai simplă decât comanda aceasta pe care am scris-o, că mi se pare... Mă uit acum la ea. Ce nu-ți place? Că e foarte lungă? Da, și că sunt foarte multe chestii repetitive și mă gândeam că poate există ceva... Da, în mod normal ce poți să faci, dar de ce ai acel backstage înainte de slash? Escape caractere. Pentru ce? Ca să iau subfolderul. Păi nu trebuie. Slash nu trebuie scapat. Slash este slash. Ok. Bun. Dar ce poți să faci ca să fie mai de repetitiv, poți să faci după aia, uite, îți dau pe exemplul tău cum aș face, e o clipă. Deci faci așa. Bun, asta cu escape caracter am înțeles. Da, asta e acum să fie mai curat, dar așa, deci ce aș face felul următor. Aici la do aș face d egal cu courses minus $i. Totul este slides, așa. Și aș spune eventual și s egal cu $d/slides. Știi, aș face niște variabile. Și aici aș spune, ăsta vreau să faci mecadir $d. Și după aceea vrei să faci și mecadir $s. Și după aia ăsta aici o să fie la fel $s grades. Opa. Am bușit-o eu. Imediat, $s, așa. Iar ăsta la fel, $s. Da? Și acum, cred că e mai curat așa. Da, deci cam așa, asta ar fi soluția. Bine, ca să fie clar, toată construcția asta n-are niciun fel de sens. O să dau un enter aici, te uiți după aia să o rezolvi. Asta are niciun fel de sens să o lași, că nimeni nu s-a cu astfel de oameni. Bine, mai fac și eu, că după să le testez. Uzual ce faci după aia un script, să spune, o să fac un script aici, o să-i spun clasic doar T, paste-ești aici chestia asta în el și după aia îl faci frumos, adică îi pui un shebang și acum când intri în el îi pui ca lumea toată treaba asta, să apară cu D egal, cu S egal, mecadir, eventual și tot așa, încă un mecadir ca să fie totul foarte curat, touch și atunci lucrurile devin foarte, foarte clare, știi, adică devine super vizibil. Știi, că de obicei faci și one-liner, cum eu mai fac și astfel de one-linere, ajuns am și inclusiv 3 linii de one-linere pentru cea quick and dirty, dar dacă e cea deja repetitiv și vrei să faci de mai multe ori, îl pui frumos într-un script, după aia rămâne acolo așezat, elegant, totul pus pe o linie, nu trebuie să te plimbi pe o linie, trebuie să cam pe unde e bucățica mea de care am nevoie. Da? Ok. Mulțumesc frumos. Plăcere.
Răzvan? Tot eu sunt Ia spune, Bogdan, nu? la 3C acum, Da. dar nu știu să-l fac. Adică cred că trebuie C. modifica make-file-ul sau ceva. Da, trebuie să modifici makefile-ul, da. Am înțeles. Deci trebuie să faci, deci pur și simplu în loc de unde apare acolo Hello World, trebuie să pui manele 2018.c. Da, e un an mai vechi, ca să fie manele 2020, îți dai seama. Deci trebuie să modifici numele fișierului în makefile. Ce poți să faci este să dai comanda nano pe makefile și după aia pe aia poți să editezi fișierul makefile. Am înțeles, mersi. Haideți să ne oprim și noi în cam un minut, două, mai facem o trecere rapidă pe la fiecare și apoi să ne apropiem de încheiere. Scuze, Dragoș, ți-am suprascris ceva pe acolo, iartă-mă. Nu e problemă.
Da, e greșit acum, mă uit să văd cum să fac. Vezi că ai pus de 3 ori do, trebuie să pui o singură dată do, o singură dată. Doar la început. Deci cum ai tu aici, trebuie să fie punct și virgulă, do, și aici am scris do. Ăsta e fără do, ăsta e fără do, și ai uitat să ai fără slash la început. Deci fără slash la început, că ești trebuie să fii în folderul curent. Ia. Cred că e bine așa. Noi acum le-ai creat de 2 ori, zice că e în regulă. Verifică. Ok, mersi. Vă rog, vreau să fac 10 minute un sumar al acestui training, cam ce sunt cele mai relevante lucruri și cu care trebuie să rămânem și ce putem să facem în continuare. Și apoi o să încheiem. Vreau să pun aici pe foaie cele mai relevante noțiuni, concepte pe care le-am făcut, le-am prezentat noi aici și apoi să fie care mai pot fi apoi îmbunătățite. Cel mai important lucru este de avut în vedere faptul că trebuie să putem să ne documentăm legat de comenzi. Am văzut că Shell-ul primește comenzile, sunt comenzi care au opțiuni și argumente. De exemplu, ls minus l, habar n-am, chimie, materii, discipline, spune aici materii, whatever, rămăsem într-un blocaj mental. Și apoi trebuie să mă documentez. Și am văzut că avem variante precum sunt ls minus minus help, o comandă, sau ce bine este comanda man. Dacă avem o bază de comenzi, după aceea să ne acomodăm cu modul în care găsim soluții la ele. E recomandat și este bine să folosim internetul, dar există riscul să fie prea multe informații, să fie un răspuns la o întrebare nu chiar ca a noastră și e bine să găsim ceva punctual unde avem nevoie să ne uităm pagini de manual. Foarte relevant în pagini de manual este să folosim slash urmat de un string pentru a căuta în pagina de manual. Pagina de manual folosește în spate utilitarul less, iar utilitarul less are aceste scurtături. Slash pentru a căuta, ai apoi n mic pentru next match, n mare pentru previous match, respectiv Q pentru quit. Astea mi se par că sunt baza bazelor legate de cum folosim comenzile, cum ne documentăm, cum găsim ușor informații, cum e bine să folosim pentru diferite use case-uri. Pe lângă asta, am văzut apoi că Shell-ul are tot felul de funcționalități și din acest motiv caractere speciale pe care le folosește. Am văzut caracterul special spațiu, care era folosit pentru separarea comenzilor de argumente sau argumentelor între ele. Scuze. Am văzut că după aceea avem caractere speciale precum backslash, apostrof și ghilimele, care sunt folosite pentru escaping. Am văzut apoi că avem caractere care înlănțuie comenzile unele de celelalte, precum punct și virgulă, înlănțuire necondiționată,
pipe și condiționată sau operatorul pipe în care o comandă redirectează ieșirea standard, alta prea de acolo. Tot așa, operatori mai sunt mai mare sau mai mare pentru redirectarea ieșirii, 2 mai mare pentru standard error sau mai mic pentru redirectarea standard input. Astea sunt componente care te ajută să lucrezi cu comenzile împreună, să creezi one-linere, să legi comenzile de celelalte. Și mai este și la nevoie ideea de subshell. Și ar mai fi de spus și treaba aceea cu $, paranteză, comandă pentru command expansion. Aceste lucruri sunt foarte importante pentru că din acestea noi am să facem comenzi mai complexe. Cum am văzut, unele dintre ele se cheamă one-linere. Și eventual din one-liners, chestii mai ample, sunt shell scripting. Sunt scripturi shell. Deci cumva asta este ordinea. Cum ne documentăm, cum vedem ce comenzi folosim, care sunt modurile în care shell-ul furniză feature-uri, funcționalități cu care eu să îmbin comenzile și apoi îmbinându-le corespunzător, eu folosesc one-linere și shell scripting. Și vreau să mai atrag atenția pe două, să spunem, eu spun tot timpul folosesc cuvântul mindset, care trebuie să fie starea mea mentală când lucrez, că vreau să obțin ceva. Și o primă chestie de mindset, de fapt sunt 3 pe care vreau să le zic, o primă chestie de mindset este aceea că trebuie să știu mereu unde mă aflu. În promptul unui terminal, în mod obișnuit, găsiți acolo username-ul, hostname-ul și directorul în care te afli. Trebuie să știi în permanență aceste 3 informații. Se întâmplă adesea să dai o comandă într-un alt folder, n-ai permisiuni, din cauza că nu ești în folderul care trebuie, nu ești în home-ul tău. Trebuie să, exact cum atunci când conduci, când ești într-o mașină, te uiți periodic și știi mereu ce ai în spate, ce ai în lateral, ca să nu faci accidente, ai lumina retrovizoare, asta trebuie să fie și reflexul în lucru în de comandă. Trebuie să știi în permanență în ce folder te găsești, unde te afli, ca nu cumva, dând o comandă greșită, să n-ai permisiuni pentru ea. Deci, încă o dată răspunsul clar, unde mă aflu. Și ori te uiți în prompt, o să spun aici prompt, ori dai comandă precum pwd, care ți-așa de directorul curent. Da? Foarte important de chestia. Deci, cumva, cum te uiți mereu când conduci, în oglinzile retrovizoare, în oglinzile laterale, știi unde te găsești, știi mereu care e starea ta, să spunem, geospațială, care este unde te găsești, așa ce într-un sistem. Mereu știi, sunt unde trebuie, sunt în acel folder, e bine că sunt în acest folder, trebuie să fii un alt folder, ai în permanență informația asta. A doua chestiune de mindset este cea care se cheamă, eu îi spun aici, validare sau verificare. Ai dat o comandă care modifică ceva, creează un fișier, șterge un fișier, creează un link, creează un director, schimbă o adresă IP, instalează un pachet, pornește un serviciu, omoară un proces. Imediat după comanda care face o modificare, o configurare, o actualizare a sistemului, a unei componente, trebuie să dai o comandă care validează, care verifică faptul că ce ți-ai propus să faci s-a întâmplat. Ai creat un director, dai ls. Ai instalat un pachet, dai un, nu știu, te uiți dacă există aplicația respectivă. Ai omorât un proces, dai ps-ef, a murit procesul. Ai creat un proces de el, dai ps-f, s-a creat procesul. Ai pus o adresă IP, dai o comandă care îți verifică, îți listează adresele IP. Și spui, bă, e bine, e în regulă, am pus informațiile respective, că altfel, dacă nu ai comenzile de validare, există un risc să greșești ceva stupid. Azi și de ce pe aici. Uiți o literă, uiți o cifră, pui o virgulă unde pun și virgulă și nu merge. Și astea pot fi prevenite, nu tot, dar măcar minimizat riscul lor, dacă avem acest mindset permanent. Când dau mecadin imediat după ls, când dau un if config, config o interfață de rețea, imediat după dau un alt if config să văd configurația. Când pornesc un proces, dau imediat după el un ps, bă, a pornit, e în regulă, e tot cum trebuie. Asta e forma de validare. Într-adevăr, unele nu au nevoie de validare dacă este un impact fizic. De exemplu, în mediul grafic n-ai chestia asta. Dacă în mediul grafic când pornești o aplicație, apare acolo un meniu, se mănânce ceva, apare o bucățică, te mișcă cursorul, apare o imagine. Ai impact vizual. Dacă tu, de exemplu, dai o comandă cum ar fi mecadil, tu nu vezi ce s-a întâmplat acolo. Trebuie neapărat să dai ls după.
Deci aveți în vedere mereu că nu ai în linie de comandă atât de mult feedback din partea interfeței cu mediul grafic și când nu ai acest feedback și vrei să te asiguri că totul este în regulă, să ai în vedere comenzi de validare. Și ultima chestiune se leagă de legătura comenzilor, de înlănțuirea comenzilor. V-am zis că avem câteva tipuri de comenzi. Avem, să-i spunem, le-aș împărți în 3. Avem comenzi care, hai să spunem, o să le spun comenzi de listare. O comenzi al căror rol este să afișeze ție informații. LS, PS, DF, ăstea sunt astfel de comenzi. Sunt comenzi care preiau de undeva informații, știu ele de unde, și ți le afișează ție. Targetul ești tu, utilizatorul. Aceste comenzi trebuie folosite cumva în cazul ideal și în cel mai mare parte din situații, ele însele, fără combinații, fără pipe-uri, fără altceva. Că vrei să mai faci tu niște mici filtrări, poți să folosești, dar altfel ele, în mod uzual, sunt puse așa cum sunt. Vrei ceva să afișeze, le folosești mai departe. Un alt tip de comenzi sunt comenzi de generare. Comenzi de generare generează foarte mult conținut. Nu este neapărat în targetul tău ca utilizator să te uiți la ele. Ele sunt utile sau un fel de chestie exhaustivă. Cel mai evident exemplu este comanda find, care listează toate componentele direct cu tot directorul. Altă comandă, să spunem, de generare poate să fie o comandă cum este pgrep, care parcurge niște procese și îți dă din ele informații. Sequence este o astfel de comandă. DD sunt comenzi a căror output poate nu te preocupă direct, dar ele generează ceva ce, în mod ideal, ajunge să fie prelucrat. DD, find, seq, pgrep sunt astfel de comenzi. Și aceste comenzi, în mod uzual, ajung să fie apoi combinate cu alte comenzi. Și o să le spun aici comenzi de prelucrare. Numitele filtre. Deci, avem listare, generare și prelucrare. Prelucrare, grep, sort, cut, AVK, head, tail, ce am mai folosit noi? Târâul acela, am folosit acel paste. Sunt mai multe comenzi care asta îți fac, îți prelucrează. Word count, WC, care numer liniile. Astea sunt comenzi de prelucrare, sunt filtrele. Astea cei care vin de obicei în partea dreaptă a pipe-ului. Da? De obicei, când astea le combin cu generatoarele, adesea oamenii încearcă cumva să forțeze prea mult lucrurile și pun comenzi de listare să fie comenzi de generare. Și asta de obicei poate să meargă, dar din cauza că poți să mai spate ceva în plus, riscă să nu te ajute. Dacă ajungi să folosești împreună într-un script sau în ceva automat o comandă de listare cu niște filtre, probabil că greșești ceva și e posibil să fie una de generare mai bună decât alelalte, care să-ți dea doar itemul care ai nevoie. De exemplu, vrei să afli dimensiunea unui fișier, te apuci, dai ls, pipe, grep, pipe, tr, pipe, cut, când de fapt o comandă cum este stat, format, %s, îți dă dimensiunea aia. Deci de avut în vedere, pe măsură aceste experiențe, dacă ajungi să faceți niște prelucrări foarte mari cu comenzi de listare, șansele sunt bune să fi ratat ceva. Bun, sumarizând toate cele 3 chestii de mindset foarte importante, aveți în permanență în vedere unde vă aflați, ori vă dați în prompt, ori la PWD. Există comenzi de a doua chestie. După orice comandă de configurare, modificare, aveți o comandă, ceva de validare, ca să compensați lipsa de feedback a interfeței în linie de comandă. Și apoi rețineți că în comenzile pe care le folosim în linie de comandă, în general le putem categorisi în de listare, destinate mie, de generare, care agează mult conținut care de obicei vine să fie prelucrat și comenzi care fac prelucrarea, acele filtre. Astea două, generatoarele și filtrele și prelucratoarele, vin la un loc, alea de listare sunt destinate mie ca să urmăresc ceva, să văd procese, să văd sisteme de fișiere, să văd interfețe, să văd fișiere din turul curent și altele de genul ăsta. Astea sunt cele mai importante noțiuni, astea sunt cele care ar trebui să vă sune foarte cunoscut. În continuare, ce mai bine de făcut este să exersați lucrurile astea. După cum vă spuneam și mai devreme, toate resursele și filmările și repozitoriul, wiki-urile, inclusiv sistemul ăsta vor rămâne disponibile. Le puteți folosi cum doriți voi, când doriți. Exersați-le.
Vă mai dau o chestie, vă dau acum pe chat, o să vedeți oricum și un e-mail la ea, imediat. E un site drăguțel, se cheamă KMD Challenge, în care are niște niveluri interactive frumos de folosit, vi-l dau pe chat, pe care puteți să-l aveți în vedere pentru, ca un fel de frumos mental de exersare. Altfel, practice și pe măsură ce le veți folosi Linux și interfața în linii de comandă și comenzile în day-to-day life, veți deveni mai proficient în acestea. Eu o să mai revin, cred că undeva pe după masă, cu un e-mail către voi toți, în care voi sumariza resursele astea, ca să vedeți că ele astea rămân accesibile la aceste URL-uri, la aceste linkuri, să le aveți ușor accesibile pe viitor și să le puteți folosi după cum doriți. Altfel, dacă mai sunt după aceea orice fel de întrebări, ceva nu merge sau nu înțeles ceva sau nu vă iese, îmi dați un e-mail fără problemă oricând și rezolvăm. Asta e totul de la mine. Dacă mai aveți voi orice fel de întrebări, let me know. Ok, mulțumim frumos! Bun, perfect. O să mai am o rugăminte la voi, o să vă și un e-mail. Am un formular destul de scurt de feedback. Vi-l dau acum și pe chat. Când prindeți voi 2-3 minute să completați, m-ar ajuta foarte mult. O să vi-l dau și pe e-mail când vine cu acel mail centralizator. Bun, pe atunci ne oprim aici. Eu o să pun undeva după masă filmările, o să le pun pe YouTube și revin, dacă nu după masă, atunci undeva în weekend cu link-ul la toate resursele. Sigur, mulțumim frumos! Mulțumim! O zi frumoasă, succes! Ceau! Weekend plăcut! Salut! Pa, pa, mersi! Toate cele bune! Salut! Salut! Ciao!